zi tuturor! Astăzi o să vă relatez 6 pași care îi puteți parcurge spre bogăție. Totul în lume funcționează în conformitate cu anumite scheme și reguli și dacă nu există stabilitate financiară în viața ta, atunci încalci unele dintre aceste reguli. Iată deci un set de legi ale bogăției și succesului financiar. Aceste legi funcționează cu adevărat și sigur îți vor fi utile. Legea numărul 1. Vei avea cât mai mulți bani pe care îi poți păstra. Cum este implementată această lege în practică? Oamenii sunt împărțiți în două categorii. Unii nu știu cum să atragă bani, în timp ce alții nu știu cum să-i păstreze. Când o persoană primește o sumă de bani în mâinile sale, începe frenetic să se gândească pe ce să o cheltuiască. Banii îți ard literalmente mâinile, deci te gândești: voi plăti pentru un apartament, voi cumpăra asta și asta și asta și voi ajuta copiii, iar această sumă va rămâne. Oare ce să fac cu ea? Și numai atunci când banii din portofel s-au dus sau contul este gol, până la următorul salariu, o persoană pare să se calmeze și literalmente expiră ușurat, intrând într-o stare de așteptare a venitului următor. Banii îți provoacă literalmente anxietate, nerăbdare de cheltuit și cauți modalități cum și unde să-i cheltuiești rapid. Este probabil ca acest lucru să fie mai tipic pentru femei, dar nu numai, sunt și bărbați destui. Deci, nu ți se va da mai mulți bani decât ești capabil să păstrezi. Vestea bună este că poți învăța orice dacă dorești. Cum să înveți să păstrezi banii? De fapt, această abilitate înseamnă abilitatea de a deține bani și este primul pas pe calea bogăției, deoarece bogăția implică proprietatea asupra finanțelor și valorilor materiale. Practica în acest sens este simplă și foarte eficientă. Trebuie să începi prin a pune o anumită cantitate de bani în geantă, portofel și doar să o păstrezi. Aceștia trebuie să fie în bancnote, cash, adică nu bani de pe card. Dacă venitul tău este plătit pe card, cum e cazul la majoritatea, atunci trebuie să retragi o anumită sumă și să o pui în portofel sau poșetă și să nu o cheltui. Știi doar că ai această sumă și este indicat să o mărești treptat. În același timp, este important să știi că ai o astfel de sumă în portofel și să nu o cheltui și te vei simți mai calm. De asemenea, este important să ai acești bani la tine, adică nu îi poți pune undeva în dulapul de acasă, ci trebuie să îi ai la tine. Acest exercițiu nu numai că te va învăța capacitatea de a deține bani, dar, de fapt, această sumă va deveni deja unul dintre magneții tăi de bani pe care îl creezi. Legea numărul 2. Banii au nevoie de spațiu, libertate de mișcare. Probabil ai auzit că banii sunt energie. Energia nu trebuie să stagneze, altfel acest flux de energie devine din ce în ce mai mic. Ce înseamnă acest lucru la nivel fizic? Cum să aplici această lege în practică? Dacă păstrezi o anumită sumă de bani, ca să spun așa, într-o cutie, atunci schimbă frecvent bancnotele. Nu economisi banii care trebuie cheltuiți. Acest lucru nu înseamnă că trebuie să cheltui fără gândire în dreapta și în stânga, dar dacă ai cheltuit deja, atunci nu trebuie să regreți acest lucru. Amintește-ți legea ușilor deschise. Nu refuza banii, chiar dacă ți se oferă sub formă de recunoștință, cadou sau compliment. Nu poți refuza cadouri și recunoștință. Aceasta este o regulă importantă. Dacă refuzi, este ca și cum ai spune lumii că nu ai nevoie de bani. Legea numărul 3. Banii iubesc ordinea.
Aceasta este cea mai importantă regulă care poate fi pusă chiar în primul rând. Cum se aplică această lege în practică? Trebuie să existe ordine acasă. Atâta timp cât nu există ordine și curățenie în spațiul în care trăiește o persoană, banii pur și simplu nu vor ajunge într-un astfel de spațiu. Banii nu tolerează atitudinea nepăsătoare. Aceasta înseamnă că ar trebui să pui banii în ordine și să nu-i arunci mototoliți prin diferite locuri în casă. O geantă de mână, un portofel, o cutie, un sertar în care păstrezi banii, trebuie să existe ordine în toate locurile de bani. Bancnote la bancnote, monede la monede, îngrijite, cu respect și cu dragoste. Dacă deții valută, este mai bine să o stochezi separat. Legea numărul 4. Plătește-te mai întâi, adică respectul de sine. Aceasta este cea mai importantă regulă care a funcționat din timpuri străvechi. Din venitul primit, indiferent din ce constă, că e salariu, asistență socială, bonusuri, dobânzi, când primești suma, dă-ți ție 10%. Și aceasta nu este pentru o zi ploioasă. Acesta este magnetul financiar, propriul tău fond de bani. Ai încredere că, dacă urmezi această regulă simplă, venitul și încrederea în tine vor crește zi de zi. Înainte de a cheltui banii primiți, alocă 10% pentru fondul personal. Poate fi un cont bancar separat, un card virtual sau păstrați într-un plic. Legea numărul 5. Banii atrag fericirea. Banii iubesc oamenii fericiți, oamenii care se plâng în mod constant sau adesea spun că nu au bani, îi împing de la bani. Banii sunt literalmente atrași de oamenii care radiază fericire, pozitivitate și bună dispoziție. Legea numărul 6. Siguranța în primul rând. Conform legilor de alfabetizare financiară, fiecare persoană trebuie să aibă o anumită rezervă suficientă pentru a trăi la nivelul obișnuit timp de 6 luni. Această lege funcționează deja în planul dezvoltării financiare și nu doar a stabilității financiare, adică înainte de a face pași înainte, cum ar fi începerea propriei afaceri, investiții, orice alte tranzacții financiare asociate cu un risc chiar minim. Trebuie să ai un stoc de finanțe suficient pentru a trăi fără venituri timp de cel puțin 6 luni și, desigur, nu ar trebui să existe nicio datorie. Datoriile sunt, în general, un subiect separat. Acestea sunt astfel de eșecuri energetice, gropi, din care nu este ușor de ieșit. Unele semne ale zodiacului sunt în general sfătuite să nu facă împrumuturi și berbecul, exemplu și nu numai. Amintește-ți că universul este abundent și există suficientă dragoste și bani pentru fiecare dintre noi.